Bună ziua, oameni buni! Bun venit la primul episod din Minecraft Spilf. Îmi place să fac și survival games. Și spuneți voi Skywars. Eu înainte, când nu prea știam, eu ziceam că e Star Wars. Eram nou rău să ia. Nu. Am câștigat, deci am câștigat la sper de l-am rupt. Sunt chiar foarte. Mamă, dar ce pot să sari. S-a aruncat ăla singur. S-a aruncat singur, ați văzut, oameni buni? Deci tu ce poți să sari aici? Ca... Ce speed ai? Ai invizibilitate! Nu se poate, oameni buni! Am decis să facem la fiecare video câte două jocuri. Câte două jocuri am decis. Cum știți? Indiferent, dar poate să se termine și într-o secundă. Deci, după acest joc, am încheiat. Foarte greu să... Când e foarte greu să joci așa. Nu. Ai. Hai mă cazi! Mi-e place să joc pe Spilf și pe survival games, pe Skywars, nu prea joc bine, dar sunt obligat să fac toate astea. Către YouTube. O să pe Max și altele, chiar am vorbit cu el. Am câștigat acest game, pe primul l-am pierdut, pe acesta l-am câștigat. Ei bine, atât pentru